și rămânem în sfera sistemului financiar bancar și o invit alături de noi pe doamna Mirela Iovu, președinta Asociației Consilierilor Juridici din sistemul financiar bancar. Vă mulțumesc foarte mult pentru introducere și de asemenea mulțumesc Media 1 în numele Asociației Consilierilor Juridici din sistemul financiar bancar pentru invitația de a fi speaker la summitul Building the Post-Pandemic World, alături de un număr impresionant de prestigioși invitați care au abordat și vor aborda teme de stringentă importanță despre cum trebuie adresată și depășită criza pandemică. Căci după ploaie întotdeauna iese soarele, nu-i așa? Sunt onorată să fiu prezentă astăzi în cea de-a 5-a zi a summitului, alături de personalități ale industriei financiar-bancare și să vorbesc despre implicarea juriștilor din sistemul financiar bancar în toată această perioadă, de la debutul pandemiei până în prezent, dar și despre rolul Asociației Consilierilor Juridici din sistemul financiar bancar. Asociația noastră a fost fondată în aprilie 2004, în mai puțin de 6 luni, iată, vom sărbători majoratul, în scopul creării și consolidării guvernanței profesionale a juriștilor din sistemul financiar bancar, pentru protejarea și promovarea drepturilor membrilor săi în exercitarea profesiei de consilier juridic. Ceea ce a determinat punerea bazelor acestei asociații a fost nevoia de a aduce împreună pe toți consilierii juridici care își desfășoară activitatea în industria financiar-bancară, pentru a pune la oaltă toată expertiza profesională diversă și solidă acumulată de aceștia. Sens în care elaborăm anual programe de perfecționare profesională continuă în domeniul financiar bancar, întreprindem acțiuni de îmbunătățire a cadrului juridic pentru organizarea și funcționarea profesiei, în special, dar și cu privire la activitatea financiar bancară în general. Avem diverse parteneriate cu publicații juridice, cu organizatori de conferințe, cu instituții din mediul academic și de dezvoltare profesională. De asemenea, organizăm întâlniri periodice, conferințe, simpozioane în care dezbatem teme științifice sau juridice de larg interes. Elaborăm tematici de studiu și de cercetare în domeniul financiar bancar, fiscal, comercial, precum și în legătură cu orice act normativ ce vizează activitatea profesională a membrilor noștri. La fel de important este că organizăm anual examenul de definitivat în profesia de consilier juridic în condițiile legii. De curând am lansat și un program de burse pentru studenții la drept, în parteneriat cu facultățile de drept din România, primul program de acest gen fiind în curs de desfășurare împreună cu Facultatea de Drept din București. Și am creat programe de practică pentru studenții la drept împreună cu instituțiile financiar-bancare partenere. Toate aceste programe dedicate studenților la drept au drept scop atragerea celor mai buni dintre ei să ne devină colegi. Mai mult, începând din 2020, am instituit și premiile asociației care se acordă în baza unui sistem riguros de nominalizare și selecție celor mai buni juriști din sistemul financiar bancar. Astăzi, asociația noastră are peste 900 de membri, iar numărul lor este în creștere, dat fiind că primim cereri de aderare de la IFN-uri, societăți de leasing, asigurări, fonduri de investiții și de garantare. Estimăm că la aniversarea a 20 de ani de activitate, asociația noastră va avea peste 1500 de membri. De asemenea, asociația noastră este deschisă și altor juriști care doresc să vină alături de noi, dacă nu în calitate de membri statutari, cel puțin în cea de membri afiliați. Începând din noiembrie 2019, odată cu alegerea unui nou consiliu director, activitatea asociației noastre a primit o nouă dinamică generată de nevoia de schimbare și de adaptare la noile trenduri din industria financiar-bancară, unde tehnologia ocupă cel mai important loc. Mai mult, constatăm că se acordă o importanță din ce în ce mai mare departamentelor juridice din instituțiile financiar-bancare, în special de bănci, funcția juridică asumându-și un rol de contributor strategic și nu doar de gardian al legalității. Pentru că de esența activității juridice în sistemul financiar bancar este abordarea business-oriented înainte de a fi cea de apărători ai intereselor legitime ale instituției.
Unele dintre mecanismele de apărare pe care sistemul financiar bancar le-a clădit de-a lungul timpului, o bună guvernanță corporativă, o cultură antifraudă și de integritate, un plan de integritate, un sistem de control intern dezvoltat și eficient, nu ar putea funcționa la modul optim dacă nu ar exista funcția juridică, alături de alte 3 funcții esențiale în sistemul financiar bancar, și mă refer aici la funcția de audit intern, funcția de administrare a riscurilor, funcția de conformitate. Este foarte important de subliniat că pentru a asigura respectarea normelor legale și a standardelor de prudențialitate, dar mai ales pentru a susține strategia de afaceri, consilierii juridici care compun funcția juridică dintr-o instituție financiar-bancară sunt permanent preocupați de pregătirea profesională continuă, de atingerea excelenței. Asociația Consilierilor Juridici din sistemul financiar bancar este forul care asigură comunității profesionale juridice din industria financiar-bancară prestigiu profesional, accesul la atingerea excelenței profesionale, apartenența la o elită profesională. Nu în ultimul rând, impulsionați fiind de Industria 4.0, care accelerează mediul de afaceri și cerințele consumatorilor din cele mai vaste, dar și de provocările privind transformarea digitală și inovarea, în prezent, pentru eficiență și rapiditate, multe dintre instituțiile cer consilierilor juridici să se implice și să lucreze pe segmente dedicate, ori în cadrul unor direcții de business sau să facă parte din echipe de specialiști, în cadrul unor parteneriate interdisciplinare, transfrontaliere cu consultanți și parteneri externi pentru a pune în operă proiecte complexe de anvergură de transformare strategică. Această abordare implică mult studiu și cunoștințe profesionale care exced sfera pur juridică. Consilierii juridici de astăzi care activează în industria bancară trebuie să aibă cunoștințe temeinice despre tehnologie, marketing, business, digitalizare. Pentru a fi bine echipați pentru viitor, aceștia se pregătesc pentru o nouă disciplină, dreptul noilor tehnologii, încât și pentru consilierii juridici profesia se va desfășura în viitor în jurul tehnologiei. În plus, ne aflăm într-un context global fără precedent, în plină perioadă de criză sanitară, în care trebuie să vorbim în primul rând despre solidaritate și efort comun în toate sectoarele economice. Instituțiile financiar-bancare, în propriul demers de solidaritate cu clienții, construiesc soluții adaptate nevoilor celor aflați în situații critice. La fel ca multe alte categorii profesionale, și consilierii juridici din sistemul financiar bancar din România au fost și sunt în linia întâi de apărare împotriva efectelor pandemiei COVID-19. Aceștia sunt printre primii care au acordat suport profesional în redefinirea strategiilor de continuitate a afacerii, în elaborarea reglementărilor interne, a contractelor, în interpretarea și aplicarea actelor normative emise pentru a ține sub control efectele crizei sanitare. Mai cu seamă, într-o situație dificilă ca cea pe care o traversăm acum, cauzată de criza sanitară, se poate constata cât de importanți sunt juriștii. Așa că sfatul nostru este acela de cine nu are încă juriști să-și angajeze fără întârziere. Juriștii sunt un must-have, o resursă valoroasă fără de care nicio instituție financiar-bancară nu și-ar putea fructifica la maxim potențialul de afaceri. Închei prin a ura tuturor mult succes în 2022 și la cât mai multe provocări profesionale tuturor profesiilor juridice. Și vă așteptăm la Gala Asociației, ediția 2021. Vă mulțumesc foarte mult!